Toate universitățile din România urmau să fie dotate cu softuri antiplagiat după ce în data de 6 decembrie Ministerul Educației a lansat în dezbatere publică ghidul solicitantului pentru apelul de digitalizare a managementului eticii universitare. Proiectul avea termen de finalizare anul 2025. După aproape 10 luni de la lansarea apelului, Ministrul Educației recunoaște eșecul acestui proiect. Ulterior, după ce am dialogat cu Ministerul Fondurilor Europene și cu cei de la Ministerul Finanțelor, am înțeles că pe acea linie, îndeplinindu-se ținta și fiind închisă linia respectivă și raportată către Comisie, nu se mai poate lansa apelul pe acea linie. Și de aceea am discutat ca acest apel să fie preluat, probabil pe programele operaționale cu fonduri structurale, probabil pe POCIDIF. Suntem în discuții în acest sens. Secretarul de stat Gigel Paraschiv a explicat pentru Euronews România. Din punct de vedere al coordonatorului național, avem deja închisă ținta privind digitalizarea universităților și a fost deja considerată îndeplinită de Comisia Europeană și inclusă în a doua cerere de plată. Prin urmare, nu poate fi finanțat prin PNRR, așa că am considerat necesar să includem prioritatea în alt program operațional. Am avut o ședință împreună cu domnul ministru și cu toți cei responsabili. Urmează iarăși să ne întrunim, să luăm pașii pe care trebuie să-i facem de acum încolo. Nu suntem foarte în restanță, cu adevărat și eu sunt nemulțumit de ritmul cu care înaintăm. Și cred că alegerea și a companiilor care vor fi implicate trebuie foarte riguroasă. Proiectul presupune achiziția de softuri care stabilesc gradul de similitudine din lucrările de cercetare, care practic determină cât la sută dintr-o teză de doctorat, spre exemplu, a fost plagiată. Implementarea acestei investiții în valoare de 22 de milioane de euro trebuie finalizată până la 31 decembrie 2025. De-a lungul timpului, nume sonore din politică au fost acuzate de plagiat. Totul a pornit în 2012 cu celebrul caz al fostului premier Victor Ponta, căruia i s-a retras și titlul de doctor. A continuat cu alți politicieni ca Lucian Bode, Nicolae Ciucă și celebrele cazuri de la Academia de Poliție, care au dus până la închiderea școlii doctorale a Universității de către Ministerul Educației.